Botezul Domnului, Matei 3, 1-17. Ioan Botezătorul propovăduia în pustiul Iudeii. Îl vestise prorocul Isaia, care vorbise despre glasul celui ce strigă în pustie. Prorocul nu face pe ghicitorul. Timpul este al său în cele 3 clipe. Lămurește trecutul, luminează prezentul, amenință viitorul, scria Giovanni Papini. El suferă pentru neamul său, îl umple de ocări pentru că este drag, îi vestește o sândă ca să-l îndrepte și dincolo de măceluri și de foc îi arată învierea și viața, izbânda și fericirea, noua împărăție și odată cu ea legământul ce nu va mai fi călcat. Niciun neam nu a avut atâția sfetnici și dojenitori ca iudeii. India a avut asceți, China înțelepți, Grecia filozofi, Roma legiuitori, iar iudeii au avut proroci. Așadar, Ioan boteza în Iordan. Eu unul vă botez cu apa spre pocăință, iar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine, lui nu sunt vrednic să-i duc încălțămintea. Acesta vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc, spune el. În acest timp a venit Iisus din Galileea la Iordan către Ioan să se boteze de către el, iar botezându-se Iisus, când ieșea din apă, îndată cerurile s-au deschis și Duhul lui Dumnezeu s-a văzut pogorându-se ca un porumbel și venind peste el. Și iată glas din cer zicând, acesta este Fiul meu cel iubit pentru care am binevoit. Iisus venise la Ioan, prorocul focului, ca să se împlinească prorocia. Și cu adâncă și nepământeană smerenie, Fiul omului a îngenunchiat în fața lui Ioan Botezătorul, act ce semnifică recunoașterea misiunii sale de sol care își împlinea chemarea. Ioan era un înainte mergător, el boteza cu apă. Iisus avea să boteze cu Duh Sfânt și cu foc. Cufundarea în apă înseamnă chezășia sacrificiului omenesc. Căci ce oare se poate înfăptui fără suferință, fără durere? Și lumile au izvodit din durere. Cel venit să se boteze în Iordan de către Ioan se va coborî în mormânt, în moarte, în iadul cel mai de jos, pentru a mântui omenirea și a-i da nemurirea. Cel cufundat în apă își va jertfi viața pentru mântuirea tuturor, a ta, a mea și a celor care au viețuit și vor viețui după noi, perindându-se pe planeta noastră ani și veacuri. Dar va învia la a 3-a zi, în strălucire și în slava Tatălui Ceresc, și se va înălța la ceruri. Moartea lui izvorăște de fapt viață și înviere în veșnicia veșniciilor. Botezul este un simbol al celei de-a doua nașteri, ca să o numim așa. Și tu ai devenit creștin la botez, alții au pus garanție cerească pentru tine. Tu ce faci cu viața ta? Ce faci ca să înviezi și tu ca Domnul Hristos? La cei 30 de ani ai săi, odată cu botezul, Iisus pășea într-o nouă etapă a vieții, în adevărata sa viață. De aici înainte va propovădui cuvântul lui Dumnezeu, va învăța minunile, se va confrunta cu inerția, cu închistarea fariseilor și a cărturarilor fățarnici, cu trufia saducheilor. Cufundându-se în apă, nu făcea decât să dovedească supunere față de hotărârea Tatălui, să-și mărturisească voința de a muri și credința nestrămutată în înviere. Când a auzit că Ioan a fost întemnițat, Iisus a plecat în Galileea și a început să propovăduiască. Pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor, adică întoarceți-vă la Dumnezeu. Tu ai înțeles oare rostul vieții tale? Schimbă dacă nu trăiești după învățătura lui Iisus. Pregătește-te să primești Evanghelia mântuirii. Iisus însă n-a adus omului fericirea pe care el o aștepta, căci fericirea pe care o propovăduiește el nu este pentru pământ, ci pentru sfere mai înalte, pentru cer. Știința și tehnica își propun să dea fericirea pe care Evanghelia n-a reușit să o ofere. Dar știința nu poate să dea fericire omului, fiindcă omul are și suflet, iar cine nu socotește sufletul nu este în măsură să-i soluționeze marile probleme. Problema fericirii omului pe pământ, de altfel, nicio filozofie din câte se cunosc n-a izbutit să o rezolve. Știința a făcut progrese uimitoare, a adus omului o viață mai ușoară,
Dar este oare omul mai fericit? A ajuns mai echilibrat, mai sănătos? Răspunsul îl poate da fiecare dintre noi pe baza propriei experiențe. Nu. Pentru că ne socotim cealaltă parte care își cere drepturile ei, sufletul. Știința poate da atât cât omul cu mintea lui, care este mărginită, dar omul are în fapta lui și valori nelimitate. Este în ființa noastră nevoia de realizare sub acest raport nelimitat. Credința nu este împotriva științei, dar știința poate rezolva doar problemele pământești. Problemele sufletești numai Evanghelia le rezolvă. Renumitul savant Henri Lescue scria că în viitor, când fiecare individ va deveni un om de știință creștin, se va institui un umanism nou. Cel care îl va trăi s-ar putea numi om de credință și își va pune activitatea în slujba vieții, căci la ce folosește cunoașterea mecanismelor omului când nu știi cum poate fi el umanizat? De umanizare se ocupă Evanghelia. Prin aprofundarea ei, transmițând și transformând înțelepciunea ei în învățătură vie, omul se schimbă. Hristos a făcut din pescari apostoli, iar din păgâni mucenici. Cine are multă știință este de obicei mai individualist, pe când Evanghelia îl determină pe om să fie om adevărat pentru toți. Știința a ajuns la invenții uluitoare, a făcut ca omul să ajungă pe lună, pe Marte, însă tot opera ei sunt Nagasaki și Hiroshima. Știința este bună, dar luminată de credință este și mai bună, fiindcă numai așa se lucrează în folosul omului. Un renumit învățat ateu spunea că noi putem crea raiul pe pământ. Altul, tot așa, considera că știința trebuie să descopere cine suntem, de unde venim, unde mergem și astfel să ajungă la sisteme de prelungire a vieții și să o facă mai fericită. Cum? Asta se poate numai dacă se distruge barbaria din nou. Mintea noastră este mărginită. Cum să încapă în ea nemărginirea? Fericitul Augustin mărturisește că, vrând să scrie un studiu prin care să explice oamenilor ce este Dumnezeu, copleșit de imensitatea temei, nu știa cum să înceapă. Se plimba pe malul mării și se gândea. Deodată a văzut un copilaș cărând apă cu găleata. La început nu i-a spus nimic acestui pui de om în peisajul marin, cu valuri mișcătoare sub cerul lui Dumnezeu nesăvârșit și albastru. Dar copilul căra mereu. Impresionat de atâta osteneală, l-a întrebat ce face. Și micuțul i-a arătat că se pasă în nisip și voia să aducă marea în groapa pe care o făcuse. În ignoranța lui, copilul îl adusese la realitate. La fel de hazardată, îi se părea acum propria osteneală de a cuprinde în cuvinte mărginite nemărginirea dumnezeirii, imensitatea forței dumnezeiești. Omul nu poate duce viață bună fără Dumnezeu. Ce bine ar fi dacă am învăța asta, dacă am pune mai mult suflet pentru ca noi, oamenii, cetățenii acestui pământ, să ne putem lepăda de egoismul din lăuntrul nostru. Fericirea materială este mare lucru, dar ea nu este totul. Și acolo unde mintea omenească tace, glăsuiește Evanghelia. Iisus ne învață. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și apoi toate se vor adăuga vouă. Nu vei fi fericit fără a cunoaște Evanghelia, care răspunde la toate întrebările lumii. Ea îți dă putere. Este știința științelor umane. Ea se ocupă de sufletul tău. Să te apropii de Evanghelie, să o citești în casa ta și la serviciu, peste tot. Să fii un om adevărat. Atunci vei fi fericit. Eu care îți spun toate astea, ți le spun fiindcă te iubesc în numele Celui care ne-a iubit. Amin. Aceasta a fost prima predică a Părintelui Sfântului Părinte Constantin Sârbu.